YouTube, astăzi vă arăt squishurile mele. Primul. Cred că am vreo 16, 17, nu știu exact. Deci, nu mă întrebați, dar le numărăm. Primul. Al doilea este un butter. E foarte slow rising, ăsta nu prea e. Al doilea, mai avem încă un butter de peșin. Dar nu prea îmi place la el pentru că se duce scrisul și se murdărește foarte repede. Și le-am ținut într-un sertar și s-a murdărit foarte repede. Și în sertarul ăla chiar am făcut curățenie în el, ca să nu fie prea murdat, deci. Hai, vina mea! Ok. Ale 3. Mai avem această lună. Cu spumă. Acest cheese mini. Încă un cheese. Această bilă cu piele. Acest nici de ursuleț. Acest bilă cu nisip de spate șală. Și ea se întindea, adică uitați, așa făcea și rămânea blocation. Dar am spart-o. Ca să ea nici nu știe să... Așa. Această căpșunică. O să le pun deoparte astea. O să le-am arătat. Acest nido fake. Mai avem un nido mini cu fulgi. Și vară. Are serious. Încă un nido. În formă ciudată, emerald. Și acest nido măr. Măr. Vă dați seama, măr. Acum trecem la dumplinguri mini. Primul. Roz. E cu sclipici. M-am săturat asta cu sclipici. E încă unul roz. Dar că este nido. Ok, și mai am un albastru, dar că... What? Ah, am uitat că e rupt. Dar îl țin așa de formă, că e fain. Să lipesc cu super glue. Și... mai am un pat. Ca fel copilul. Că ăsta micu, dar că s-a rupt. S-a spart. Și curge numai bile. Cam atât a fost. Sper că v-a plăcut. Pa!